Plec, frate, acum în două direcții. Dacă mă lingi la pulă îmi provoci 3 erecții. Una mea te laud că ai breton, dar mă uit la tine, frate, ești un raton. Ține cu tine, sunteți amândoi. În pula mea că vă fac și vă dau la gunoi. Pe acoperiș vezi multă zăpadă. Tu ești scris și o spui la colț de stradă. În toate rimele tale știi doar să minți. Mă uit la tine, coaie, spală-te pe dinți. Ăla nu era coaie, aia e masturbare. Îți fut 2 rime și te dau jos din picioare. Ăla care ne filmează este demisec, dar la tine în cap văd că totul e sec. Rimele tale sunt de clasa 3-a, de ce ești supărat? Te-a părăsit femeia? Și mașina aia are culoarea verde, zici că faci rap de 5 ani, frate, nu se vede. Tu ești Crista Magedon, ești desfăcut în două, ai limba mai fină decât mai lei la ouă. Ești Crista Magedon, dar e perfect în gură, lângă prefectură și casa de cultură. Ce față ai? Ești o murătură, dar-ți mai zic, frate, încă o vorbă dură. Eu coaie, ziua care te bagă în seamă, nu vezi? Lângă tine e o bichetă și câțiva bani. Pula mea ești bichetă, stai cu 4 golani. Camera ascunsă de misec. Hai frate, dați acolo